Cana? Cana. Ce e asta, Cana? Cana. Cana lui tata. Da. Cana. Place cana lui tata? Da, cana. Eu ce forță are! Eu ce forță are băiatul lui tata! Place cana lui tata? Oprisă! Ce-i acolo? Ce-i acolo pe masă? Cana? Da, cana. O vreau. Da, o vreau cana. Na, acolo e cana. Ce? Cana? Ioi! Ioi, ce sforțare! Ioi, îmi smulge cana din mână. Cana? Cana! Spune cana! Cana? Cana. Acolo pe noptiere este cana, așa-i? Uite cum-i sufletul. Iai. No, stai că bea tata un pic de cafea, bine? Iai, dar ce bun e Cristofor de aici, știi tu. Cana? No, nu plânge, nu plângică. Nu, cana, poftim cana. Că nu te uita la cameră, acolo-i cana. No, gata, stai că oprim, să nu ne